Ce dă cruz care. Termină, bă, odată, ce ești prost? Ce-mi pizda, bă? Ce mă, Boghe? Ai o vezi sexuală? Da, mă, Boghe. Ce am? Du-te dracu. Tu când ai dus și eu mi-am făcut așa ceva, ia-te-o pizda. Nu am mulțime legat asta să ești în pula mea. Ce bă, că ai legat asta? Iartă legat. Da? Da, ia. Tu te-ai văzut cu asta, mă, n-am zis cum am tu ea. Du-te, mă! Du-te, mă, și spune. Ăla, bă. Ai văzut? Tu spune, hai. Care era cu asta, mă? Nu te smartă, că era cu asta, mă, nu legat ești în pula mea. Vrei să-mi fragulezi ieftin, nu? Vrea să-ți ia locul ăsta, mă.